În România, aproape 1,5 milion de copii au părinți plecați la muncă în străinătate. Asta înseamnă că aproape 1,5 milion de copii sunt expuși riscului de abandon școlar și de delicvență. Și totul din cauza unui sistem social și economic dezastruos, care împinge părinții să caute un colț de pâine la kilometri distanță de lumina ochilor lor. Noroc că mai există și îngeri păzitori care să-i ocrotească pe cei lăsați acasă. Salvați Copiii România a reușit prin proiectul Creștem Împreună să creeze 16 centre unde copiii să comunice cu părinții prin intermediul internetului, să-și îmbunătățească aptitudinile școlare și relaționarea cu colegii. 32 de specialiști au lucrat fără oprire zi și noapte ca 1200 de copii și 1000 de aparținători să se regăsească și să simtă că au în continuare o familie. Aplauze domnilor că merită, așa exemplu și pentru instituțiile statului. Și binele poate fi senzațional.